Salutare lume, uitați și voi ce am cumpărat din piață de la Rădăuț, deci am cumpărat astea două la prețul de 30 de lei, așa, deci arată jalnic oricum, subwooferul ăsta l-am testat și nu se aude nimic, acum nu știu care este treaba, dar am observat că are multă mizerie înăuntru, așa, aparatul ăsta pare să fie un soundbar cu subwoofer, uitați și voi subwooferul aici pe partea asta. Așa, oricum am să le și desfac. Uitați partea din spate. Așa, deci soundbar-ul ăsta are alimentare 12V 3A, are HDMI pe el, are intrare analogică, are digital input. Uitați la subwoofer, are cu mufă, uitați seria la subwoofer. Așa. Da, și voi că e fisurat. Deci acum am să încep cu subwooferul, am să-l desfac, o să văd de ce nu se aude. Deci acum am să-i scot grilajul. Totuși pare că grilajul nu iese afară și difuzorul nu se poate desface pe aici, prin partea de la grilaj. Este chiar greu de făcut. Deci are sistemul de prindere exact ca la box de combină. Uitați și tubul de pas. Așa. Cum se vede, deci se vede că este fisurat. Totuși din difuzor nu se aude nimica. Vedeți și voi. Se pare că difuzorul este lipit de placaj, dar după mine așa eu cred că se desprinde. Deci eu zic totuși că se poate desprinde de placaj. Da, uitați și voi firele. Deci după cum pare, firul a fost cumva ros aici, uitați și voi, vedeți? A fost ros înăuntru sau nu știu cum, oricum subwooferul ăsta pare că nu a mai fost desfăcut până acum. Așa, deci firele astea nu pot să-mi dau seama cum s-au ros ele aici, bănuiesc că o fi intrat șoarece și o ros firele. Uitați ce scrie și pe magnet.
Ia să vedeți și voi ce are aici înăuntru. Să iau o lanternă. Uitați aici ce are înăuntru. Deci foarte multă mizerie. Ce să spun. Eu, după părerea mea, cutia asta se poate recondiționa și subwooferul se poate face înapoi la loc. Dar acum vreau să văd dacă difuzorul este funcționabil, dacă nu este ars. Deci acum să verific difuzorul, să văd dacă nu este ars. Așa, uitați difuzorul aici. Am să folosesc multimetru ca să măsor impedanța. Uitați cât indică, 3 ohmi. Așa, deci asta înseamnă că difuzorul este în regulă, nu este în scurs sau altceva. Deci dacă impedanța e de 3 ohmi și aparatul mi arată că e de 3 ohmi, înseamnă că, deci asta înseamnă că este funcțional. Dar acum am să pun amplificatorul, am să conectez un amplificator și o melodie să văd cum se aude. Deci acum am conectat un amplificator echipat cu TDA 7294. Uitați, am conectat fierele aici, am pregătit melodia. Așa, am să-i dau drumul. Totul se aude și cum se aude chestia aia și cum iese aerul foarte rapid. Deci, după părerea mea, difuzorul ăsta se poate folosi în continuare. Văd totuși că nu are nicio problemă. Totuși, aici e făcut, e realizat cu papuci. Acum nu știu de ce a fost aruncat la gunoi subwooferul ăsta, dar mă gândesc totuși că amplificatorul de la subwooferul ăsta a fost ars. Și probabil că persoana respectivă a renunțat la tot sistemul pentru chestia asta și a preferat să nu mai repare amplificatorul. Că altfel nu pot să-mi explic de ce a fost aruncat la gunoi, doar subwooferul este bun. Subwooferul funcționează. Așa. Acum am să trec la următorul, am să desfac soundbar-ul ăla cu subwoofer și am să-l desfac aici de față să vedeți și voi. Deci asta e prima dată când îl desfac. Deci nici măcar m-am uitat la ele să văd dacă funcționează. Așa, deci acum am să desfac soundbar-ul. Da, uitați soundbar-ul, așa. Văd că are aici o intrare pe jack. Așa, uitați și marca. Am să-i dau grilajul ăsta jos. Ăsta grilajul așa am luat. Deci așa l-am luat din piață. Deci cam așa arată înăuntru. Acum din prima mi-a sărit în ochi, uitați, difuzorul ăsta mic de aici a fost lovit. Vedeți și voi și garnitura asta e cam ciupită. Dar n-ar fi o problemă chiar așa mare pentru că se poate lipi înapoi. Important este să nu fie ars. Mă văd că are niște tutorii aici. Așa. Are difuzoarele astea mai mari. La fel și pe partea asta la altă. Și aici, după cum se pare,
Da, deci a avut apă în el, dar că difuzorul ăsta văd că este bun, deci numai un difuzor e cu problemă, dar problema asta se poate repara. Butonul ăsta din față văd că se poate învârti, dar se poate și apăsa. Mai are un buton aici care se apasă. Cred că ăsta este butonul de power. Totuși observ că pe aici se disface. Pe aici se poate disface și se poate umbla la modulul ăsta din centru. Așa, deci ca să poți umbla la subwoofer trebuie să scot grilajul ăsta de aici. Deci acum am să încep cu partea de bas. Deci am să desfac difuzorul ăsta de bas de aici. Chiar o ieși foarte ușor grilajul ăsta. Presupun că a mai fost umblat. Deci cam așa arată. Uitați, scrie pe el 4 ohm 50 de W. Uitați aici. Deci nu se simte nimic când apăs pe difuzor. Asta înseamnă că este funcțional. Acum vă care buretii pentru antifonare. Totuși observ că volumul este separat, deci difuzoarele din față sunt separate de partea asta de bas. Acum am observat că eu, ca să scot firele de la difuzor de bas, trebuie să desfac și partea asta din spate. Uitați aici. Partea asta de aici trebuie să o desfac acum. Deci partea asta s-a desfăcut foarte ușor. Deci cam așa are. Văd totuși că are un modul din ăsta de wireless pentru Bluetooth. Posibil să fie modulul Bluetooth pe el. Acum am să scot firul ăsta de la difuzorul care face basul. Deci acum l-am scos. Acum pot să scot difuzorul de bas de tot afară. Uitați aici. Deci l-am scos afară. Am să-i scot și firele astea la alte de aici. Deci am detașat modulul ăsta acum. Așa, ca să văd o leacă înăuntru. Văd că are firele astea mai groase de aici. Astea cu roșu și negru și pe urmă mai are firele astea de aici. Care îi bănuiesc e partea de comandă. Deci sunt 4 canale care pleacă în față. Vedeți și voi, deci are 4 de roșu și 4 de negru. Bănuiesc că 2 funcționează pe medii și 2 pe înalte. Așa, acum am să dau cutia deoparte. Așa, acum să mă uit la partea de amplificare. Văd cablajul aici e puțin cam strâmb, uitați și voi, deci partea asta e strâmbă. Totuși partea de la radiator aici e pusă destul de drept. Bănuiesc că așa sunt strâmbat din fabricație.
Deci am făcut niște măsurători rapide și am observat că difuzorul de bas este conectat la integratul ăsta, un TDA 7379 și mai are aici un integrat de amplificare TDA 2030. Ăsta de aici este un integrat cu 4 canale, deci 2 canale funcționează în punte pe partea de bas, așa, și 2 canale funcționează pe 2 ieșiri de pe difuzoarele din față și integratul ăsta, TDA-ul ăsta 2030, funcționează tot la fel pe 2 difuzoare din față. Acum nu știu exact care sunt difuzoarele din față, dar bănuiesc că sunt difuzoarele alea mai mari, așa, și astea la alte pentru tutorii și medii. Am mai observat că are aici un selector, așa, deci mai are un decoder pentru intrarea optică și HDMI. Asta bănuiesc că e modulul Bluetooth. Are un quartz aici de 18.000. Mai văd aici că are, deci văd că are niște operaționale. Mai are niște tranzistori, probabil pentru stabilizare. Tensiunea de alimentare, uitați aici. Așa. Intrare digitală, buton on-off. Acum am să conectez toate firele înapoi, am să-l alimentez cu ăștia 20 de volți. Am să folosesc un alimentator de laptop. Am unul de la Lenovo. Așa, și am să pornesc. Deci acum am să montez înapoi. Deci acum am montat totul înapoi. Așa, uitați cu ce-l alimentez. Deci cu alimentatorul ăsta de Lenovo. Așa, deci l-am conectat aici. Acum am să-i dau drumul din butonul ăla din spate. Deci se pare că o pornit. Totuși observ că nu este buton de pornire. Uitați, deci când dau să învârt, se face cu roșu. Deci l-am ținut apăsat. Acum s-a făcut cu roșu. Acum nu știu de ce bipăie. Totuși am să încerc să-l conectez pe calculator. Pe calculatorul ăsta am modul Bluetooth. Văd că o găsă ceva TV Sound. Și chestii pregătite pentru conexiuni. Așa. Deci asta este TDA-ul care l-are el înăuntru. Îmi da drumul la o piesă. Acum nu știu de ce nu se aude. Așa, din ce văd eu pe placa asta, am observat aici la etajul final. Uitați, dacă ating pe seta, se aude un băzâi dinăuntru. Așa. Deci bănuiesc că problema ar fi de la intrare. Cel mai probabil că selectorul ăsta nu mai lucrează, nu-și mai face treaba. Totuși mai văd ceva aici la mufa asta. Văd că nu intra cum trebuie mufa asta de aici. Deci am desfăcut panoul ăsta din față. Uitați și voi, deci astea două șuruburi eu le-am desfăcut, dar ca să vedeți și voi înainte. Deci chipul ăsta când a fost turnat, uitați și voi, deci s-au lăsat niște bile de fluduri aici. Deci este o bilă aici în partea de jos și una în partea de sus de aici. Așa, deci astea o să trebuiască să le dau deoparte. Deci cam așa se prezintă plăcuța asta. Până la urmă am desfăcut plăcuța. Deci boxa asta trebuia să aibă și o telecomandă. Uitați receptorul IR de aici. Acum am desfăcut difuzoarele din față. Deci uitați, ăsta mare. Uitați și voi, are magnetul cât difuzorul. Uitați ce scrie pe spate.
4 ohm 20 de W. Uitați și tutorul care este conectat cu difuzorul ăsta mare. Așa. Și difuzorul ăsta mic. Asta are 8 ohm 5 W. Da, deci cam așa arată, deci volumul din interior este închis, tot fără absorbant. Până la urmă am aflat cum funcționează, deci integratul ăsta de aici, PT2313 el este un selector de canale, dar totodată face și controlul de volum și basul și înaltele și funcția loudness totodată. Problema este că eu nu am telecomanda la acest dispozitiv și nu pot să selectez canalele, cum ar veni, nu pot să selectez intrarea. Așadar am aflat că modulul Bluetooth trimite semnal analogic spre el. Deci aici are un operațional, un 4558, care trimite semnalul analogic către acest integrat, dar eu dacă nu pot să selectez canalele și așa nu pot să folosesc această funcție, așa că am să optez la anularea acestuia pentru că nu am cum să fac rost de acea telecomandă. Am căutat sistemul ăsta pe internet și nu am găsit nimic despre el, deci pur și simplu va trebui să modific tot. Așa. Aici mai sunt niște surse de alimentare. Așa, aici mai este un integrat pentru conversia digital-analog. Am verificat cuarțurile și am văzut pe osciloscop că acestea încă mai funcționează. Deci în mare parte cam atât se poate folosi din asta. Deci aș putea să folosesc integratul ăsta, să folosesc intrarea aia care o are, deoarece am descoperit pe unde are intrarea și cam ce se poate folosi din el. Are volumul digital, se poate folosi cu ajutorul integratului ăsta. Dar na, acum am să trec la modificare și până la urmă o să rămână doar pe Bluetooth și intrarea asta analogică, unde intrarea asta analogică se va putea folosi și ca ieșire din modulul Bluetooth. Până la urmă, ca să folosesc integratul ăsta de aici, am făcut bypass la selectorul ăla de intrări, ca să spun așa. Uitați aici schema la selector. Deci eu am conectat ieșirea de la operaționalul care ia semnalul de la Bluetooth și l-am conectat canalul stâng și drept pe pinul de la loudness. Uitați pinul 12 de aici și cu pinul 8. Deci pinul 8 și pinul 12, ăștia care vedeți voi aici cu condensatorul la masă, ăștia sunt, cum se spune, funcția loudness. Uitați pinii, așa. Deci cam așa arată firăraiele astea. Acum am să-i mai conectez și ieșirea asta analog acolo ca să fie funcțională. Și cam asta e toată modificarea lui. Pe urmă am să-l montez înapoi și am să-i pun o melodie. Pe urmă am să-l montez totul înapoi și am să pun o melodie. Acum, după ce am montat înapoi amplificarea, am să-i fac o probă așa cum este el. Rama am să-i o pun mai târziu. Uitați difuzorul de bas. Acum am să pun o melodie. Acum dispozitivul este conectat la calculator prin Bluetooth.
Deci, da, ăsta e testul de putere, ca să spun așa, deci cam asta e puterea lui. Pentru o cameră din asta mai mică, să spun așa, e decent, deci oricum se potrivește foarte bine la un televizor. Cam asta e modificarea lui. Din păcate nu am cum să fac rost de telecomandă. Uitați și voi senzorul aici. Difuzorul ăsta l-am lipit eu. Uitați, am pus lipiciul ăsta. Uitați aici. Toate difuzoarele sunt funcționale. Am să încerc să-l vopsesc, să-l fac să arate ca nou. Am să vopsesc și grilajul ăla din față. Deci, cam ăsta e videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.